să ajungă. Ziua Națională a României a fost sărbătorită cu fast și în Băile Govora, orașul vâlcean, care, așa cum o face în fiecare an, a pregătit un program complex dedicat acestei zile. Manifestările au început cu slujba religioasă, urmată de discursul edilului localității Mihai Mateescu. Dragi români, este momentul emoționant al întregii Românii în ceas de sărbătoare, când noi ne adresăm celor care și-au jertfit pe câmpul de luptă, îngrășim pământul țării cu trupul și sângele lor, ca țara aceasta să fie liberă și independentă. Ne sărbătorim eroii, dragi români, eroii care au căzut pe câmpurile de luptă de-a lungul mileniilor pentru visul de aur al națiunii române, unirea. Ne sărbătorim eroii noștri care la 1 decembrie 1918 au reușit să facă România dodoloață, Românie mare, puternică și independentă. Ne sărbătorim eroii care apără și acum integritatea României, armata, jandarmeria, cei care sunt în studiile de cercetare, la catedră, peste tot aceștia sunt eroii de astăzi. Dacă au trecut atâtea veacuri de restriște pe teritoriul României, astăzi avem o zi minunată, o zi în care ne sărbătorim eroii de astăzi. Eroi au fost, eroi sunt încă, eroi sunteți voi, cei de astăzi, eroi sunt cei de peste hotare care cu prețul sacrificiilor lor au reușit să întoarcă o democrație pe făgașul normal. Eroi vor fi și mâine, eroi vor fi în neamul românesc. La mulți ani, România! După discursuri, autoritățile locale și invitații speciali au depus coroane la monumentul din stațiunea Vâlceană. În acest an, organizatorii au pregătit și o sărbare, la care a participat și primarul localității îmbrăcat în costum național.